Bună, dragii mei, bine ați venit la previziunile pentru energia lunii decembrie. Acestea se aplică pentru toți cei care au ascendentul, soarele și luna în leu. Să vedem despre ce este vorba. Luna a debutat cu o lună nouă din Săgetător, care vă va activa casa iubirii, a pasiunii și a bucuriei vieții. În acest sector important din viețile noastre, unde găsim indicii și despre copii, și despre romanță, dar și despre riscuri, stă frumos Mercur în retrogradare acum și s-ar putea să fi traversat voi o perioadă de confuzie, o perioadă în care să fi reconsiderat ceea ce vă place. Este o casă foarte intuitivă, este o casă a focului de drept, este casa leului, astfel încât s-ar putea ca foarte mulți dintre voi să vă fi simțit în afara elementului vostru, să fi avut parte de ceva blocaje pe care acum le puteți îndepărta cu ajutorul acestei luni noi. Marte, de asemenea, și începe perioada de retrogradare în leu pe casa voastră întâi, unde voi aveți identitatea, independența și autonomia. Retrogradarea lui Marte s-ar putea să vină cu mai multă liniște pentru unii dintre voi, cu timiditate pentru alții dintre voi sau cu o perioadă de introspecție. Este ca și când vi se pune o barieră să nu acționați înainte de a gândi de 2 ori, pentru că Mercur stă în casa voastră de drept. Marte este și corpul fizic, casa întâi este și corpul fizic, apariția voastră. Puteți face niște lucruri benefice pentru voi și sănătatea voastră. Vă puteți remodela atât corpul cât și identitatea. Este o perioadă în care să navigați așa, să pășiți încet precum o felină, dar fără a fi în văzul tuturor. Și fiecare dintre voi va înțelege exact despre ce este vorba. Să nu strigați tare, sunt aici, ci dacă aveți ceva de făcut, să faceți încet, mai din umbră așa, precum un regizor care are acces la întreg scenariul. Ulterior, Venus își începe tranzitul prin Vărsător, în casa a 7-a, unde regăsim relațiile stabile, clienții, partenerii de afaceri și prietenii cei mai buni, în opoziție cu semnul vostru. Vărsătorul spune egalitate, fraternitate, iar Venus atrage benefic contracte noi sau discuții, oameni de încredere alături de voi în perioada ce urmează. Vărsătorul îl are aici pe Pluton și Venus îl va întâlni bine cu posibile mici obsesii sau vă dă foarte multă încredere în ceea ce faceți voi, în partenerul de viață, sau ar trebui să fiți foarte sudați, foarte aliniați acum în viziune, pentru că există implicații ale viitorului. În aceea zi, Neptun își rea mersul direct în Pești, pe zona casei a 8-a, care implică datoriile, banii celorlalți, resursele împărtășite, fricile, dar și intimitatea. Arhetipul peștilor ne vorbește despre inconștientul colectiv, în casa 8-a, care este a subconștientului. S-ar putea să vă fi simțit voi în ultima perioadă foarte obosiți și confuzi și dintr-o dată să aveți senzația că v-ați trezit la realitate, într-o realitate din care senzația va fi ceva de genul unde am fost până acum și ce se întâmplă în jurul meu. De această dată, Neptun vine, cu minte limpede, vine și vă arată potențialul absolut pe care atât voi cât și eu îl avem la îndemână. Avem potențial absolut, pentru că noi suntem puternici și co-creatori în viața noastră. Și pe această vibrație, Neptun vă dă acces la resurse din partea celorlalți, vă ajută să treceți peste niște frici, să înțelegeți profunzimea vieții, dar cu adevărat și foarte înțelept, foarte fin și foarte psihologic. Mai apoi Mercur iese din retrogradare pe zona casei a 5-a și vă dă putere să gândiți, să fiți raționali și să luați niște decizii foarte coerente pentru viețile voastre, să vă dați seama către ce vreți să vă îndreptați. Pentru că există niște planuri care posibil să fi fost amânate, întârziate, care acum se pot relua și voi veți ști despre ce este vorba. Sigur că da. Vorbim despre conversații, vorbim despre pasiune care poate reapărea în viața voastră sau vorbim despre o reconsiderare a vieții la nivel general. Un fel de resetare, dar interioară, când vine vorba și despre valorile voastre. Și vă explic imediat de ce. Avem și luna plină în Gemeni, tot în aceeași perioadă cu reluarea mersului direct al lui Mercur. Și aici vorbim despre viitor, zona casei a 11-a, idealurile mele, țelul meu, grupurile din care fac parte, tot ceea ce are legătură cu recompensele, cu popularitatea. Gemenii sunt arhetipul teoriei și al comunicării, iar o lună plină vine cu concluzii. Este timpul să îmi fac planul pentru un viitor stabil. Este timpul să îmi pun lucrurile în ordine. Este timpul să-mi dau seama lângă cine sunt, lângă cine stau, pentru a înțelege unde pot ajunge în viitor.
Apoi soarele intră în Capricorn pe zona casei a 6 și vine cu responsabilitate și cu capacitatea pentru voi în mod direct de implementare a unui program zilnic foarte, foarte bine stabilit. O atenție sporită, este ca și când în perioada ce urmează voi veți fi în alertă și veți vedea exact ce trebuie să faceți, când trebuie să faceți, cu cine trebuie să vorbiți și către ce trebuie să vă îndreptați. Această casă a 6-a are legătură cu sănătatea, cu mentorii, cu animalele de companie, programul zilnic, dar și ceea ce se întâmplă la locul de muncă. Sau poate fi vorba despre faptul că în perioada ce urmează veți fi foarte responsabili. Veți face totul ca la carte pentru că luați în considerare niște lucruri sau niște aspecte importante din viața voastră care vor avea un rol important în viitorul vostru. Poate veni cu o promovare această lună pentru voi sau cu planuri pentru o ascensiune profesională. Și pentru că vă vorbeam despre credințele voastre, vom avea reluarea mersului direct al lui Chiron în Berbec pe zona casei a 9, care asta scoate la iveală credințele, filosofia despre viață, tot ceea ce are legătură cu spiritualitatea, cu extinderea, cu expansiunea, cu spațiul geopolitic, cu planul internațional, dar și cu finețea modului de a gândi. Aici regăsim studiile înalte aprofundate sau capacitatea ta de a vedea lucrurile într-o mare schemă, ceva ce poate lua amploare. Chiron reprezintă rana eternă, niște lucruri care s-au activat, care te-au activat pe tine de fapt, să te vindeci de o rană eternă, de neputință sau să-ți schimbi modul de a gândi, mentalitatea, per total. Și ai acum acces la niște informații sau ai parte de revelații care te ajută să urci spiritual sau să te extinzi, să te relochezi, să mergi, să rezolvi niște treburi juridice sau cu străinătatea în ceea ce privește planul internațional. Și nu în ultimul rând vom avea cea de-a doua lună nouă din această lună decembrie, care are loc pe data de 30 în Capricorn, pe casa a 6-a, unde ai timp sau unde trebuie să începi să îți faci planurile, să îți reorganizezi viața, rutina, să te ocupi de sănătatea ta, să te asiguri cumva de traiul tău zilnic. Capricornul este exigent și responsabil, eficient și nu se abate de la reguli. Să implementezi niște reguli foarte, foarte consistente în viața ta pentru că vor avea efect în viitorul tău, ceea ce începe acum. Sigur că se va vedea în scurt timp în viețile noastre. Trăim niște vremuri ciudate și o spun așa, ca și un observator. Iar pentru voi, acest Capricorn în casa a 6-a vă ajută pentru că vă aduce experiența de până acum la suprafață pentru ca voi să fiți stabili și bine. Să vedem ce ne spune și oracolul. Încredere. Avem aici busuiocul și numărul 21. Încredere și curaj sau control. Este un număr care îl oglindește pe 12, pe spânzuratul. Iar spânzuratul este arhetipul peștilor, unde acum își reia Neptun mersul direct, la voi în casa 8-a. Încredere și lipsa fricii. Asta spune pentru voi luna decembrie. Să nu-ți fie teamă, să rămâi calm, pentru că știi ce ai de făcut. Stimulare și numărul 18, avem aici arhetipul berbecului. Pe de o parte scorpionul, pe de o parte berbecul. Sunt cele mai puternice semne din zodiac și când vorbesc despre putere mă refer la vitalitate, mă refer la înduranță, mă refer la curaj. Iar voi aveți berbecul în casa nouă unde își reia Chiron acum mersul direct. Capacitatea să înfrunt orice pentru că voi fi înțeles deja totul. În orice situație, în orice v-ați gândi voi acum, aveți experiență și nu ar trebui să vă fie teamă și liniște. Cu cât mai liniștiți veți fi, cu atât mai bine vă va fi. Aici avem semnul peștilor, numărul 43, împăratul și împărăteasa, alianțe, parteneriate, contracte, clienți sau loc de muncă stabil. Avem această culoare mov care aduce în atenția noastră, sigur că da, ideea că înțelegem. Pentru voi, dragii mei, această lună este despre a înțelege. A înțelege și a ști intuitiv ceea ce este bine să faceți pentru voi înșivă. Iar aici avem un mesaj al renașterii și întineririi. Ceva renaște, ceva s-a pus în mișcare, avem delfinii, iar voi veți avea capacitatea senzațională de a simți, de a anticipa orice s-ar putea întâmpla în jurul vostru care are legătură cu voi în mod direct sau nu, cu întreaga lume.
Aveți un rol important în această lună cu acel chiron pe casa a noua, pentru că energia voastră poate ajuta întreaga lume. Să vedem, pe zona de relații, zona planului material și emoțional. În zona de relații avem un 6 de cupe, moartea și eremitul. Ceva renaște, ceva iese din ascunzătoare, ceva iese în lumină. Se încheie o perioadă de stagnare și de tăcere. Vă puteți reveni. Ori poate reintra în viața voastră cineva din trecut, ori voi acum, prin faptul că aveți încredere în voi înșivă, prin situațiile de viață cu care vă veți confrunta sau pe care le veți întâlni. Poate apărea în viața voastră cineva care este compatibil 100% cu voi, mai ales dacă sunteți singuri, pentru ca voi să fiți bine și să rămâneți pe poziții, pentru ca voi să ajungeți acolo unde vă doriți, pentru ca voi să vă simțiți încă o dată întregi. Pentru cei care aveți deja relații, este o perioadă în care tăcerea și uniunea vă va ajuta să treceți peste ceva anume. Ceva s-a pus în mișcare, totul se transformă în jurul nostru, în jurul vostru. Eremitul ne aduce conștientizare și lumină într-o problemă care a stagnat, într-o problemă care trebuia rezolvată, curățată, înțeleasă, iar această lună decembrie vă va aduce tranziția de la întuneric la lumină. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, este o lună în care veți fi mai apropiați unii de ceilalți, iar pentru alții dintre voi revine aici ideea de a o lua de la început, ideea unei separări, dar a unei separări spirituale. Din punct de vedere spiritual, asta înseamnă că nu mai am niciun rost, niciun sens lângă tine și nu mă doare să mă îndepărtez. Poate fi și acest aspect valabil pentru unii dintre voi în perioada ce urmează. 6 de cupe este stabilitate, este emoție, este iubire. Iar eremitul ne arată cine ne iubește cu adevărat, cine ne vrea binele cu adevărat, dar ne arată și ce simțim noi pe interior. Iar moartea sigur că vine cu acel sentiment puternic căruia nu-i poți rezista, sau cu intuiție, cu confirmarea că ceea ce simți tu este veridic. Să nu te lași păcălit de ceea ce vezi, ci să-ți asculți intuiția. Asul de monede. O oportunitate formidabilă, fie că ești singur, fie că ești într-o relație deja, să te convingi de niște lucruri. Oportunitatea unei vieți foarte stabile în zona relațiilor. O cerere, o scuză, o șansă pe care o aștepți de mult. Un rege de spade. Cineva care a tăcut, cineva care a analizat, ajunge la concluzie. Este o lună în care cu cât veți fi mai rațional, cu atât mai bine. Este o lună în care vă devine clar ceva. Se clarifică o situație foarte importantă care are legătură cu parteneriatele voastre, care are legătură cu partenerul de afaceri sau cu statusul vostru actual. Puteți cunoaște pe cineva aici. 6 de spade. O soluție. Pentru unii dintre voi este vorba despre o soluție alternativă sau despre a rămâne pe poziții nemișcați pentru că urmează ceva, pentru că este mai bine așa pentru moment. Poate fi vorba despre regenerare, despre o oportunitate sau o șansă de a încerca odată sau de a vindeca ceva, de a ne împăca, de a coincide în idei. Și călărețul. Mesaje, gânduri, idei și vești care pot veni către voi, idei care se nasc. Ideea este una bună. Se anunță noutăți pentru voi și vi se spune să fiți foarte raționali, să nu vă grăbiți, ci din contră să mergeți cu fluxul organic al vieții, pentru că orice altă extremă vă poate destabiliza emoțional, mental. Este o lună foarte bună pentru voi, să știți.
Pe zona planului material avem 7 de monede, 3 de spade și înalta preoteasă. Pe zona aceasta s-ar putea unii dintre voi să nu fiți mulțumiți, să aveți senzația că ați avut parte de o pierdere sau chiar așa să fi fost. Însă, înalta preoteasă spune că este un rost în toate și că în curând veți înțelege de ce. Pe de altă parte, ați vrea niște rezultate mai bune sau ați avut niște așteptări care s-ar putea să nu fie împlinite, îndeplinite în această perioadă pentru că a existat ceva, un cadru, un context care v-a blocat. Să vedem și despre ce este vorba. Sigur că pe casa a 6-a, unde am menționat mai devreme că aveți Capricornul, s-ar putea voi să nu vă fi simțit în control, să nu fi depins de voi ceva anume, în consecință să aveți această senzație că ceva v-a doborât, dar pentru că nu aveți tranzite prin casa a 2-a, ci doar prin casa a 8-a, care are legătură cu banii celorlalți, ați avut o perioadă în care a trebuit să supraviețuiți, să stați așa pe o linie de plutire. Perioada aceea se poate încheia și voi vă puteți reveni la nivel financiar, pentru că avem aici această etapă de transformare, avem acest cuvânt cheie stimulare, veniturile voastre vor fi stimulate sau trebuie să faceți ceva pentru a le stimula. 2 de bâte, un plan. Planificați ceva, Cavalerul de cupe, ceva ce vă poate încânta, aflați niște vești care sunt bune, care vă duc pe voi către un obiectiv atins și voi puterea să vă regenerați în această zonă financiară și fiți fără griji și fără dubii că așa se poate întâmpla. Este o energie care se regenerează. Sigur că nu mai putem lipi un pahar care s-a spart în mii de cioburi, dar putem primi un pahar identic și o putem lua de la început. Femeia privilegiată, numărul 12 despre care am vorbit, spânzuratul. O idee fabuloasă. Dacă ceva nu mai merge, stați fără grijă că apare altceva la ce nu v-ați gândit. Nici nu planificați, nici nu puteați vedea. O altă cale, un alt loc de muncă. Îndrăgostiții, un nou contract. Atrageți magnetic ceva anume sau veți avea o alegere de făcut, alegere care vă duce, sigur că da, către prosperitate sau către stabilitate financiară. Pe zona planului emoțional avem asul de monede, 8 de spade și îndrăgostiții. Asul de monede ne-a apărut aici, iar aici era întors. Pentru că voi nu credeți acum că ceva bun se poate întâmpla, ați intrat în 8 de spade. Ați intrat într-un blocaj mental, dar este al vostru, este propriu și aveți o alegere să ieșiți de aici, pentru că 6 este stabilitatea și armonia. În funcție de credințele voastre, acolo unde Chiron vă stă în berbec în casa nouă, puteți avea parte de progres și nu vorbesc despre un progres mic, ci despre un progres colosal în perioada ce urmează, inclusiv în noul an. Este vorba despre a prelua frâul vieții voastre, despre a avea un program foarte stabil, despre a avea încredere foarte mare în voi înșivă, că sunteți perfect capabili să faceți niște lucruri anume. Pe zona aceasta legată de sănătate, atenție că trebuie să aveți un ritm de viață foarte sănătos. Atenție la epuizare mentală și la gânduri. Trebuie să vă protejați mai mult de credințe care nu sunt ale voastre. Avem un 7 de monede. Ceva ia amploare, ați plantat deja semințele. Dacă vă va fi teamă, luna decembrie pentru voi va confirma faptul că temerile voastre sunt reale și nu v-ați înșelat. Dacă alegeți să credeți că puteți și că învingeți sau că vă puteți însănătoși, așa se întâmplă. Regina de bâte. Foarte mult foc. Este fix arcana leului. Și uite, încredere, dar are capul puțin plecat. Dar aveți asul de bâte în mână, folosiți-l. Pe aici nu treci. Sus, curaj. Și un 3 de monede. Posibil să fiți un pic afectați pe zona planului material sau să vă fi simțit singuri. Să fi avut o stare de izolare, să vă fi simțit voi lipsiți de vizibilitate. Așa a fost să fie și a fost mai bine așa pentru că ați fost protejați. Pe de altă parte, o rutină mai sănătoasă vă ajută. Atenție la articulații și la sistemul osos. Este ceva în subconștientul vostru aici. Acesta poate fi Neptun din Pești din casa 8-a, care v-a slăbit puțin financiar când vine vorba despre resursele împărțite cu ceilalți.
veniturile pasive sau trebuie să vă puneți la adăpost cumva, să vă protejați niște venituri. Avem o fântână, uite din nou casa a 8-a, de această dată în rac. Voi și familia voastră sunteți la adăpost în familie. Și aici avem însemnătate precum urmează: înțelesuri ascunse sau însemnătate mai profundă, comunitate, un sprijin, un sistem de suport, să vă găsiți tribul, oamenii potriviți alături de care în perioada ce urmează să vă regăsiți zilnic. Sau este vorba despre emoții ascunse, emoțiile cuiva care ies acum la suprafață, despre ceva ce ați vrut să aflați, iese la suprafață acum. Sentimente adevărate, suport, uite, economii, savings, ceva legat de partea financiară se poate stabiliza acum. Avem și cuvântul conștiință și să vă uitați dincolo de ceea ce auziți. Să nu credeți tot ceea ce vedeți, exact așa, ci să încercați să vă folosiți intuiția, pentru că nu avem degeaba. Iar aici avem harta către Marea Comoară, prosperitate, jackpot, succes, noroc, foarte mult noroc, bani pe care îi puteți face, venituri neașteptate. Posibil aici să fie avut voi ceva provocări. Marte este în retrogradare pe casa 1 în Leu, iar voi aveți Fecioara pe casa a 2 a banilor. Asta înseamnă că în funcție de ce credeți voi acum și de ce credeți că puteți face, vă activați partea financiară. Voi sunteți asetul vostru, voi sunteți asul vostru din mânecă, voi sunteți resursa, voi sunteți materia primă, voi sunteți tezaurul vostru. Nu vă dă nimeni la o parte, locul vostru este doar al vostru. Să vedem ce ne spun și talismanele. Vi se recomandă să rămâneți liniștiți orice s-ar întâmpla. Liniștiți orice s-ar întâmpla. Să vă retrageți puțin. Să rămâneți pe margine și să analizați. Pe de altă parte, se liniștesc apele pentru voi. S-ar putea să vă fie luna plină de evenimente, dar există și posibilitatea să vă relaxați. Este ca și când aveți o alegere importantă de făcut, să vă implicați în ceva anume sau nu. O trezire spirituală sau vă treziți cu ceva, cu niște bani, cu o persoană, cu o conversație, cu un apel telefonic, cu un mail. Bucură-te de lucrurile mici și mărunte. Voi în această lună aveți un rol important de a crea viitorul. Și când spun asta, este prin tot ceea ce faceți în fiecare zi. Aici avem un unicorn, cred că este al fetiței mele, nu știu cum a ajuns aici, dar îl luăm și îl interpretăm. Un unicorn și are culoarea oranj. Cea de-a doua ceacră, foc, creativitate, pasiune, încredere, ceva se naște, ceva poate lua amploare, eliberare, să vă detașați de o perioadă mai tristă, de durere, pentru că, uite, aveți noroc și aici norocul vine și pe partea relațiilor de iubire, dar și contractuală. Acel 6 de cupe va aduce omul potrivit lângă voi și asul de monede poate fi și o cerere în căsătorie sau pur și simplu întâlnirea, marea întâlnire, șansa, marea șansă. Un zbor, poate fi ceva legat de planul acesta internațional, ceva legat de un zbor. S-ar putea să fie anulată o călătorie sau să se anuleze ceva. Această anulare nu vă privește pe voi în mod direct. Este și o aplanare a unui conflict aici. Este ceea ce este. Vi se spune să lăsați lucrurile așa cum sunt. O perioadă. O perioadă să nu acționați impulsiv, ci să le luați așa cum sunt. Pentru că voi sunteți protejați sau pentru că vă îndreptați către o perioadă foarte stabilă, ori sunteți îngrijorați și vă uitați către treburi foarte realiste care impactează viața la nivel economic, social, dar și emoțional, ori este vorba despre o perioadă la care puteți ajunge chiar dacă vi se pare foarte departe ceva de voi. Puteți obține această stare de prosperitate. Uite, ceva se liniștește, ceva se va liniști. Unii dintre voi vă apucați de o construcție, construiți ceva. Aici avem un clește, o reparație, se repară ceva, vi se îndulcește puțin starea de spirit. Nu este o lună ușoară, dar nu este nici o lună grea, este o energie foarte suprapusă, destul de tensionată, dar nu imposibil de lucrat cu ea. Vă mulțumesc tare mult, vă doresc să aveți o lună decembrie minunată alături de cei dragi și să fiți bine, sănătoși și iubiți. Să ne reauzim cu bine data viitoare.
Pa, pa!